Că tot suntem la lapte, să vă arăt și pe micuța. Ieri am recondiționat gâtarul, l-am modificat un pic, i-am pus aici două carabine sub gât și la piept, astfel este mult mai larg. L-am și reparat, că era tot dezmembrat, tot desfăcut. Deci este mult mai larg, nu mai deranjează la gât și nu se mai poate suge. Mă bine să vadă și noi proprietari cam ce producție are acum micuța. Este, v-am spus, o producție wow, pentru că ea săraca este destul de neconfortabil cu ăla la gât, dar doar așa am putut în 3 ani să scot și ies de la ea și să am și un pic de lapte. Sper să se bucure și noua familie de ea, să scoată câteva eduțe, câțiva eduți. Ea se mulge foarte, foarte ușor. Hai, hai micuță, hai încoace, hai, hai, hop. Hai mai încoace, hai. Hop, hop, hop. Este și foarte cuminte. Încât te văd eu, va avea undeva la fel ca sura lapte. Pentru că ea, cât e ugerul, tot e lapte, nu este de fel cărnos. Foarte, foarte ușor se mulge. Păcat de ea că se suge. Știți bine, în primul an ce uger a avut. Dacă nu avea meteahna asta cu subtul, era printre cele mai bune capre mele de lapte. Este capră din Zimbru, din primul meu țap, care v-a spus că se trăgea dintr-o alpină de 5-6 litri la zi. Și micuța a moștenit pe bunica ei, doar că v-a spus, datorită faptului că se suge, a fost nevoie să-i pun gâtarul. În moment ce-i pui gâtarul, iar capra nu mai este la fel. Are acel disconfort continuu și vă dați seama, nu mai mănâncă cum trebuie, nu mai are viața, ca și când am avea noi pus gâtul în atele tot timpul, îți schimbă viața. Sau ca și când am avea un gips pe mână, ce neconfortabil e. Dar acum văd că de ieri până azi iar se vede mai bine și la gât. Nu mai este așa strânsă. Laptele. Exact ca de la sura, undeva la 1,5 litri pe zi. Este foarte bine pentru mine, pentru alții ar fi dezastru. Pentru mine este foarte bine, având în vedere că, virgulă, căprița, micuța este așa cum este, se suge singură și trebuie să poarte ăla pe gât. Deci are un stres continuu. Este bine. 1,5 litri cald pe timp de vară, plus că v-am spus, eu vreau să le și înțarc într-o lună, două. Pentru că trebuie neapărat să se refacă, nu merge la infinit 2 fătări pe an și 10 luni de lactație pe an. Deci trebuie un pic și de refacere, de aceea renunț la cantități mai mari de lapte, pentru că oricum, v-am spus, pe timp de vară nu sunt interesat de lapte, pentru că, mă vedeți, vedeți mă jumătate de cap,
Pentru că vara toată lumea are lapte și n-are rost să forțez caprele, să le dau nu știu ce mâncare specială ca să aibă nu știu cât lapte, ca să ce, ca să-l dau la porci, n-are rost. Le las așa pe natural, doar ce mănâncă ele, neforțate, ăsta și cu suplimentul care știți că îl dau de cereale măcinate. Pentru mine este suficient să mulg 10 litri dimineața de la 6-7 capre și să am la abonați și la porci surplusul. Sănătate, o zi bună să aveți!